Salutare, numele sunt Tori for Blue și bine v-am regăsit la episodul cu numărul 2 din Aether. Așa, unde am rămas, că mai țin minte. S-ar putea să am vorbit spre seară și n-am hârtie lângă mine. Logic, mereu mi se întâmplă la fel. Așa. Să facem 2 târnă cu apă. Haide mai repede. Am uitat, ce făcea chestia asta? Acum mai devreme sau mai târziu o să mă uit pe wiki. Deci am început la și 41. Ok, și 40. Lasă așa. Un minut de la mine nu contează. Un minut înseamnă 5 de fapt, dar mă rog. 5 la render. Da, hai. Așa mi se pare că era. De fapt, pentru voi până la urmă. Mă doare rău de tot în piept. Nu știu de ce. Da, mi-am adus aminte de Holy Stone-ul. Holy Stone Pickaxe. Așa, haide. Și dacă vreți să le fac de 20 de minute, o să pun câte unul pe zi. Dacă vreți să le fac de mai puțin oricum. Nici chiar 12-13, vreo 15 pe acolo. 15. Nu aș vrea să le fac de 10, dar de 10 dacă e să le fac până seara și puțin la Spike. Îi dă-ți drumul. Dă-ți drumul. Hai, gata. M-a speriat puțin. Cred că nu o să mai da drumul. Așa se mai întâmplă în Aether. Dar mă rog. Au. Mamă, ce mă enervează creaturile alea. Hai, nu găsim chiar nimica. Really? Da, cred că da. Cred că nu o să găsim nimica. Ce s-a pus câte... Stați, am văzut chestia aia. Da, blochează-te, bravo. Bravo. Bă, mi s-a deschis Google-ul și s-a încărcat, nu știu. Da, logic, la mine se întorce. Hei, pe ce site ai intrat în pene asta? Nu, boule, nu pe site-ul ăla, bă. Chide-te, mâncate-ar. Nu intra pe site-ul ăla, bă. Calculatorul ăsta al meu e cam nebun puțin. A intrat pe un site cam... Nihaha, dacă știți ce este testare, dacă nu... Un site de la mișto, ca să zic așa. Păi ești pe el. Da, s-a blocat laptopul, frumos. Bine că nu-i mama mea acasă. Mă, închide-te că n-a... Bă, Paolo, s-a blocat. Doamne ferește, cred că o să tai partea asta. Băi, hai odată, mă. Tu spaștele tău. Cred că după ce am zis chestia aia cu wiki, cred că asta s-a întâmplat. De aia, pun pariu. Totuși, de la aia. Pun pariu că de la aia. Așa, deci, hai să căutăm pe wiki sau... Hai să nu căutăm mai bine. Păi da, închide-te, mă, de pe site-ul ăla tâmpit. Vreau să vă spun pe ce site a intrat, că... Haide, bă, închide-te site-ul, mătii. Scuzați că jur. Scuzați. Știu că nu trebuie. Bă, da, bag piciorul în tine, mă. Google împuțit. Mai dimineața. Pun pariu că nu mai dimineața. Dacă nu erai tu, mi s-a deschis așa deodată, nu avea treabă. Haide, bă, odată că o să trebuia să tai o tonă de... Aoleu, Nu. Te urăsc, laptopule. S-a blocat pe site-uri foarte frumoase. Mă rog. S-a blocat acum pe un site așa de frumos. Eu nu știu de ce s-a deschis Google-ul. Da. Am pierdut deja o tonă de timp. Da? Încercând să închid chestia. S-ai făcut zi sau nu? Vreau să bag și niște bureți de aia ciudați. Bureți. Și tot am cu bureții, nu-s la biologie. Aia... Nori aia, galbeni, albaștri, ce culoare ori avea ei. Tu ești tâmpită deja. Catear.
God damn it. Băi, dar ți și e frică să vii. Uite, asta măcar luptă corect. Nu trebuia să zic asta cu uite. Uite, a treia lovitură nu vreau să-i o dau. Hai, nu mai trișa, nu mai trișa, bă, mâncatear. Tu Paștele tău. O să mor. Am omor tu, cadă-l. Am murit. Da, dar dacă sunt în jurul meu, sigur o să mor. Așa că mai bine să plec cât mai pot. Oh, fuck this shit. Erau mai puțini înainte urâți de ăștia. De cangur. Oh, hit the ground too hard. Ce? M-a speriat că nu mi-a salvat inventarul, dar mă rog. O să-și după aia ăsta și după aia așa. Mă enervează muzica asta pe creier, firar să fie. Și am încercat să o închid, dar nu merge. Uitați. Nu video settings, mă. De sound, music, dacă o închid, se dă la loc. Aba nu. A, nu se mai aude, de vreau să aud totuși puțin. Așa. Gata. Acum, dacă iar faci fițe, tu oracol nesimțit și împuții și toate chestiile din lume, mai ceva de mâncare. Gata, ne-a costat o afină. O afină. Mă voi încă sunteți proști. Cream că nu ceva făcut mai inteligent, dar voi sunteți din Aether, nu. Normal că sunteți mai proști. Nu am upgradat inteligența unor mobi. Din Aether, în mod. Băi, da, mă, cac pe tine. Mă scuzați că în jur. Scuzați foarte tare. Chiar n-am vrut, dar se mai întâmplă. Numai din cauza oamenilor acestora. Locuitorilor. Nu că ar fi oameni, dar mă rog. Păi, dar cât sunteți, mă, conspirație? Doamne! Și care am zis că o să fie cea mai frumoasă serie din lume. Hai, încă o lovitură mai trebuia. Dă-te, cangurule, n-ai tu treabă. Oh, yeah! Oh, fuck. Am căzut pe portal, cum vedeți. În partea aia. Așa. Avem 2 afine, 7 bucăți de zăni. În partea aia portalul, ce o zic eu aici. Partea așa, gata, am găsit. Noroc cu game roll-ul ăla, că altfel... Uite, mă enervează într-un hal. Mobii aia. Te scotă în dungeon-uri. Singurul scop. Interesant. Bă, tu mai vrei bătaie? Vine Waterfall Blue și îți dă niște capace mâncatear. Nepoții tăi. De-a ști că trișezi tu mereu. Haide, mă, vină. Dar îndrăznește, mă, să vii. Ce naiba te-ai dus? Doamne, ăsta trișează. Ăsta stă așa pe marginea abisului și n-are treabă. Eu n-am voie acolo, băgă-mi și piciorul. Da, s-au pus câte 2 blocuri și acum nu mai pot să ajung acolo. Asta mi se pare că se poate sparge mai cu Zanit Pickaxe. Ce ne dă când mai țin minte? Just Land. Sau cu Zanitită topor. Chiar nu mai țin minte. Frumos. Mozi parcă ăsta atunci ne dădea ceva genul
niște fructe. Nu sunt sigur. Parcă așa era. Deci trebuie să căutăm... Ce face norul ăsta verde? Te împinge tare. Lasă-mă să adun și un bloc. Cred că din asta sunt făcute creaturile alea mari. Care dau... A trebuit eu să pomenez de ele, că uite. Așa a apărut. 6. Avem 6 de-astea. Aș putea să fac niște sisteme cu chestii, cu de-astea. Bă, dar tu știi că tu ești proastă, nu? Mamă, dar... Tu, Paștele. Așa, hai. Am luat unul. Da, am luat unul. Sunt accomplis la 1. Bă, mâncat-ar. Băi, da, mă enervează într-un hal, mai că m-aș da și pe peaceful. Și aia al naibii. Așa enervanți, au pus să spawneze câte 20 de milioane de dăștia. Normal. Fac logic. Asta mi se pare că sunt niște tufișuri foarte bune. Nu cocostârcu! Nu cocostârcu! Orice mai nu cocostârcu. Aoleu, și chestii de alea și alți cocostârci. Mai multe chestii. Ce-mi dă? Aoleu, amețeală 4 și o travă. Da, frumos. Foarte frumos. Aoleu. Da, să ne revin puțin. Așa, ai mai revenit. Blueberry afină, mi se pare că e. Green nor. Da, și la niște dirt. Ba da, nu. Facem niște ferme de chestii și... avem ce face. Aici. Să fie o fermă de... Și mi se pare că poți să crești cocostârci cu... nu știu de ce, cum m-am uitat la ei, cum am ideea de cocostârci, în fine. Ok. Berry bash. Asta să vă arăt, ăsta fertilizează într-un fel. Așa. Nu mai fertilizezi? Nu mai fertilizează, cred că trebuie să aibă și iarbă pe el. Da, cred că trebuie să aibă și iarbă. Hai să văd, ăsta merge? Da, ăsta merge. Și să plantăm pe el. Aici. Și aici. Și aici. Și m-am să-mi de fază. Prea tare, pur și simplu prea tare. Nu știu dacă o să postez chiar azi episodul din Nether, dar cred că o să o fac. E pur și simplu prea tare, să vedeți și voi. Asta să vedeți ce viteză prindeți pe... Aoleu. Prindeți o viteză pe norii ăștia. Ar fi chiar tare să mai găsim acum ceva. În afară de Ambrosium și Holystone. Pur și simplu ar fi prea tare. Deja mi-e place de mult să filmez. Nu știu dacă unora nu le plac, de exemplu, videourile altora așa, dar poate le place să filmez. Dacă le face reușite, poate să-l pupe undeva. Așa. Încercăm o chestie. Să ne ducă până undeva.
Unde? Quick Soil. Cred că e Quicksand sau ceva de genul. Să vedem cam cum ar veni chestia asta. Deci. Mai erau și niște nori mov care nu mai știu ce făceau. A, frumos, ne dă viteză. Și unde ăsta la sfârșit? Ia să vedem. Speram să fie mai spectaculos. Efectul mult mai spectaculos, dar mă rog. Merge și așa. Astea o să le las acolo. Și cam atât a fost în episodul acesta. Am zis, oh, avem 2 berry bash. Berry bash. De pe merge pe acestea și o să-mi iau la revedere de la voi. Păcat. Eu să trebuiască. Păi, dar ce urlă așa că mă enervează. Așa. Fel de fortăreasă. Nu o să vadă nimeni. Pun pariu casa. Acum să vezi că nici nu o să vad. În fine. Dar cam atât a fost și din episodul acesta. O să stau să mă pun la render cu episodul 1. Așa. O să mă apuc să fac și tutorialul. Și cam la revedere. Dar nu uitați de subscribe ca să auziți vești despre mine și chestii mai repede. Așa. Videoclipuri să le vedeți mai repede. Like. Să arătați că vă place. Să arătați că vă pasă. Comment ca să spuneți și voi ceva. Să mă ajutați cu ceva sau chestii. Așa că la revedere.